Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod epic din GTA 5. Pentru că l-am mai filmat de foarte mult timp. Și nu știu cum să vă zic eu, dar n-am mai filmat de foarte mult timp și simțeam nevoia asta să filmez. Pentru că am avut o grămadă de treabă în ultima vreme și de aceea n-am mai postat sau... Am o pungă lângă mine. Acum nu mai e. Și... nu știu cum să vă zic eu vouă, dar astăzi o să fie un episod epic de GTA 5, episodul cu numărul 9, cred. Și v-aș ruga din suflet pe toți să apăsați și voi acel buton de like și să strângeți și noi peste 10 like-uri pentru că acest episod o să fie șmecher. Mai șmecher decât ultimul, care a fost cel șmecher. Și de că am descoperit ceva din harta asta minunată și avem o misiune de la... Nu știu de la cine e. Safe House. No. Bă, avea o misiune. Sunt sigur că nu era Safe House. Pui mei, nu știu. Dar hai să mergem cu mașinuța noastră, cu audio ăsta super, super tare. Ok. Și... Da, bă, și uite că am reușit să postez din nou. Și bă, sincer să fiu, nu știu dacă mai are rost să postez zilnic, pentru că în ultima vreme nu mai strângem nici like-uri și nici views-uri. Dar avem 135 de abonați, ceea ce e super, super epic și super, super tare. Și... Bă, hai să facem 200 cât mai repede, zic eu că merge treaba asta. Și... Bă, din câte am văzut eu, am observat că lumea s-a abonat la mine și când nu postam. Și asta e super, super tare. Și bă, mâine cred, nu știu. Da, cred că o să fac chestia asta. Mă gândeam că mâine să pun 2 episoade, dar dacă o să am timp, o să apară unul pe la 2, cred, și unul pe la, nu știu. Dar, probabil... Nu știu. Da, hai, uite, facem chestia asta. Dacă la episodul ăsta se strâng peste 10 like-uri, eu mâine o să pun un episod de GTA 5 din nou și un episod de Far Cry 4 sau FIFA. Sau spuneți-mi voi ce episoade să fac, ce serii să fac mâine. Dacă și probabil așa o să fac de fiecare dată când un videoclip o să strângă peste 10 like-uri, pentru că nu știu, pentru că am eu așa o căldură în inimă și vreau să postez mult mai des. Mult, nu se zice așa, nu? Nu știu. Și bă, am observat că am o voce super retardată în videoclipurile mele, dar în realitate nu e chiar așa. Pentru că am observat că în videoclipuri probabil ar trebui să-mi fac vocea mai groasă cumva. Cred. Nu știu, în orice caz. Dar casa asta la... ok, asta e casa lui Michael. Vreau să zic că casa asta... Ok. Mănâncă chipsuri. Ok. Mai mănâncă chipsuri. Și acum... Ok, uite pe tipul ăsta care se joacă. Frate, ce joc te joci? Ok. Michael ăsta se uită prea mult la televizor. Și are o plasmă cam mare. Ok, se duce în sus și îl vede pe fiul lui care se joacă. Și deci are 2 minigunuri. Gata, ăla e... Mai ce i-o dat-o. Ok. Eu spar plasma aparent și nu se mai poate juca. Ce am impresia că o să-i dea una? Dacă stau așa și te uiți cam seamănă amândoi. Dar în orice caz eu spar plasma și tipul ăla e cam supărat acum. De asta din câte știu toată ziua stătea și se juca doar. Ok.
Bă, boxele alea mi se par cunoscute, nu știu unde am văzut boxe, din studiouri cred că sunt boxe de alea. Știu, au chestia aia galbenă. Ok. Și bă, astăzi, stai să văd cât e ceasul. Pe unde am telefonul? Ok, l-am găsit. Ok, gata, l-am găsit. Acum e ora 1 și 18 minute. Deci cred că astăzi e sâmbătă, cred. Zic că e așa, cred că e sâmbătă pentru că acum e sâmbătă și nu știu dacă o să mi se uploadeze videoclipul ăsta până la 8 și să nu fiu nevoit să-l pun ziua următoare, dar să sperăm că o să se uploadeze. Să sperăm, nu știu. Dar o să vedem noi. Ok. Și bă, îmi pare sincer rău că nu am mai postat. Și bă, hai să facem o chestie. Hai să facem o să vreau să fac un episod de tuning, cred. Unde merg și tunez mașini. Și ceva mai diferit, zic eu. Dar nu știu. Probabil o să se întâmple și chestia asta. Ok. Ok, era... Vreau să zic că... Ok, a dat și tipul ăla în mine. Super tare până acum. Ok, o mașină de gunoi. Și... Bă, merge destul de șmecher audio ăsta. Cred că e Audi. Adică ar trebui să fie Audi, cred. Nu știu. Dar ok. Și bă, o să găsesc eu... Cred că o să caut un program să fac vocea puțin mai groasă, așa. Pentru că vocea mea în videoclipuri e super nasoală, sincer. Știți, momentul ăla când vrei să editezi un videoclip și tot șmecheră mașinuța aia. Și tot auzi vocea ta aia nasoală. Și e sentimentul ăla de mamă ce prost eram. Dar ok. Ok. Cred că nu. Hai să vedem ce trebuie să facem aici. Aparent timpul ăla a ieșit și el din casă. Ok, facem o cursă cu biciclete, cred. Și ăla a luat o bicicletă de aia de pe vremuri. Ok, hold. Ok. Ok, dacă... Ok, hai că merge. Ok, și aparent trebuie să mergem pe aici, cred. Cu tipul ăsta care... Cred că e copilul nostru. Cred. Ok. Bă, și văd că nu prea mai am viață. Nu știu de ce. Ok, dar asta nu contează. Hai să vedem. Bă, am filmat 8 minute și ceva, ceea ce e super tare. Ok, bă, și am mai tăiat puțin pentru că aveam o grămadă de mers până aici cu bicicleta. Și am zis că e ok așa. Dar acum totul e ok și super șmecher. Și aparent mai avem foarte puțin de mers până în capăt. Vedeți că avem un waypoint pus pe hartă. Și o să mergem la el. Și vedeți că dacă mergem prea mult cu bicicleta o să ne scadă din viață. Ceea ce e super nașpa. Ok, frate, n-am ce să-ți fac. Și bă, da, bă, uite că am ajuns la noi episoade, bă, din GTA 5, super tare. Încă vreo 40-50 și terminăm și noi jocul. Dar hai să facem cât mai multe episoade. Și bă, am văzut că îmi cereți foarte multă lume GTA 5. Și bă, nu știu dacă o să reușesc mâine să pun 2 episoade, dar cred că nu o să reușesc. Pentru că viteza mea de upload e foarte nasoală. Nici nu știu dacă pot să uploadez videoclipul ăsta astăzi, adică sâmbătă. Ceea ce nu prea cred.
Pentru că am o viteză foarte nașpa de upload. Gândiți-vă că eu la o... Cred că 400 de mega, cât are un videoclip normal de al meu, 400-500 de mega. Stau 3 ore, 4, poate 2-3 ore, 4. De la 2 până la 4 ore stau să mi se urce pe YouTube și... E destul de nașpa, vă zic eu. Că vă dați seama că nu chiar atât de ușor. Ok. Ok, și trebuie să mergem, să ne aruncăm de aici frumos, ok. Și trebuie să ajungem la iahtul ăla. Ok, și deci niște pești pe aici. Băi, destul de șmecher jocul ăsta. Și până și în apă e șmecher. Ok. Ok, bă, trebuie să ieșim că... Era să mor acolo, deci pe bune, chiar era să mor. Dar uite că n-a murit, ceea ce e super șmecher. Hai, că not pe aici, nu vreau să mă mai bat la fund. Ok. Super tare până acum, bă. Ok. Și bă, cred că până acum mă auzeam puțin mai tare pentru că eram foarte aproape de microfon, dar acum cred că e mai ok. Pentru că acum stau la distanța la care stau de obicei și atunci mă duduse mai ceva gen așa. Dar acum zic eu că e destul de ok și super șmecher. Și uite că am ajuns pe iaht, lângă iaht. Dar ok. Și bă, e șmecher pentru că acum în GTA Online poți să-ți iei iahtul tău personal și să faci multe chestii pe el. Ok. Ok, a venit Michael și le-a stricat toată petrecerea. Deci am impresia că o să-mi iau la bătaie cu ei. Bă, trebuia să-i lași, mă, Michael, bă. Trebuia să-i lași să-și facă petrecerea. Ok, v-am zis că o să mă iau la bătaie cu ei. Ok, și uite că avem un chestie de aia de duci pe apă cu el. Ok. Și vreau să mă prindă, da. Eram sigur că o să mă pună să fac ceva ce... Fuck. Ok. O să trească să scap de tipii ăștia cumva. Cred că pe aici ar fi trebuit să mă bag. Cred. Trebuie să scap cumva de ei, vedeți cum și zice. Luz de purske. Pui mei, nu știu cum se citește chestia aia. Dar... Dar ok. Ok. Și bă, cred că o să mai filmez ceva după videoclipul ăsta. Nu știu. Dar o să vedem. Ok, bă, dar nu știu exact cum ar trebui eu să scap de tipii ăștia. Ok. Bă, am filmat vreo 14 minute aproape. Sper să nu mai fie misiunea asta chiar atât de mare. Cred că ar trebui să scap de ei și după aia gata, se termină totul. Dar vedeți că nu prea scap eu așa repede de ei. Cred că ar trebui să mă duc undeva pe uscat. Cred, nu știu. Dar o să vedem noi. Ok, super tare jocul până acum. Adică are misiuni și mechere GTA-ul. Ok, era să dau în chestia aia care stătea acolo. Ok, uite și până și din camera asta chiar e șmecher. Ok. Bă, am scăpat. Aparent am scăpat și trebuie să mă duc la waypoint-ul ăla care ai pus pe hartă.
care nu-i la foarte mare distanță. Deci, jur, valurile astea sunt atât de enervante, pentru că, bun, ești în free roam și vrei să, nu știu, și să zicem că vrei să te plimbi pe apă. Nu-i niciun val, nu întâlnești niciun val. E o misiune în care trebuie să mergi pe apă, bum. Toate valurile sunt pe tine atunci. Ok, uite că am ajuns. Ceea ce e super tare. Știi că a venit și tipul ăsta. Cred că vrea să-l bată. Ok. În orice caz, bă, cam atât a fost cu episodul de astăzi și în caz că nu v-a plăcut, nu apăsați butonul ăla de like, pentru că e mai șmecher așa, și în caz că v-a plăcut, nu uitați să dați acel buton de like, pentru că vreau să strângem cât mai multe și, bă, nu știu, hai să strângem peste 10 like-uri și v-am zis, dacă strângem peste 10 like-uri, mâine, dacă pun asta seara asta, adică sâmbătă, o să fie tare șmecher.